Ziua, astăzi 17 aprilie, ne aflăm la Stupină la Jiu. Am venit așa în ultima zi, înainte de Paște acum, să le fac un tratament, că la ei ajung mai rar la 10 zile, la 2 săptămâni, să le mai alergesc eventual cuibul și să vedem ce mai fac. Aduc polen, văd. Aduc și polen la galben. Da. Uite Jiu. Acum oricum e prohibiție, nu e niciun pescar la Jiu. Uite ce frumos e. Bine încărcate cu polen. Polen galben de la păpădie, cred. A fost păpădia. Ia uite. Toate vin cu polen galben pe picioare. Ia uite. Și unul puțin mai închis. Am văzut mai vernit așa. Hai să vedem pe toți așa un pic. Mai am câțiva care i-am închis. Și aici aduc polen. Aici. Asta și asta aduce polen. Toate. Și asta aduce polen. Și are galben. Și asta. Și aici, uite-l. Uite unde e polen cu galben. Aici. Asta aduce și asta mai puțin, încă aici zborul mult mai intens și mai pun mai mult probabil care nectar. O să le iau gratide de șoareci, nu am ce căuta. Asta văd că aduce polen și unul portocaliu, galben, mult galben, un polen galben și portocaliu. Da, galben, polen galben și portocaliu. Haideți că s-o opresc să o deschid și un stup. Haideți acum să vă arăt un stup pe obrame. Am dat etajul la o parte, capacul, am scos hrănitorul, sub hrănitor a clădit de trântări. Hrănitorul aici în interior și diaframa și mă aduc acum o să scot hrănitorul și diaframa și o să fac probabil pe de să vedem ce are prima de la margine. Polen, miere, puiet, larvar și ouat în interior, pe marginea are de trântări. Aici de sub un pic. Și pe spate, de hrănitor la fel. Puiet, căpăcit. Cred că una de genul ăsta o să o iau. Să fac un roi, fiindcă am găsit o botcă de salvare, de schimbare de insită. La un stup acum, am notat-o de săptămâna trecută, era necăpățită, dar acum e gata să iese. Într-o zi, două trebuie să iese. Și o să iau o ramă în asta cu puiet. Aici a făcut silența de folie și astea. Cu puiet, cu polen, cu miere, de toate. Și cu aia, cu vodka de roșu. Asta este la fel. Puiet căpăcit și polen. Și cu partea asta la fel. Speram timp și nu am nici prea mult de filmare să mă uit și de matcă. Dacă o văd din întâmplare, o să vă arăt. Văd că nu e marcată. Pentru că nu am reușit să termin filmarea la Jiu, la Stupină, vă doresc Paște fericit, un an cu multe bucurii, multă sănătate.